pentru tricouri, dacă vreți să decorați în cristale, și facem o schiță punctată. Lucrăm în Inkscape. Așa se numește aplicația. Aplicația este gratuită. Doar trebuie să descărcați. Deci, cum facem? Prima dată mergem la File, Import, căutăm poza noastră. Asta nu merge să faceți portrete, asta strict pentru tricouri. Deci, căutăm o poză să fie open. Așteptăm un pic, îmi merge un pic mai greu că îmi lucrează AI-ul. Dau OK. Și mi apare aici. Deci cu programul ăsta puteți să faceți și schițe pentru căni. Bine, nu neapărat punctat, nu punctat, dar puteți să faceți. Pentru că aici puteți să dați mărimea, ce mărime doriți să fie designul. Deci, așa mi-a apărut. Aici eu acum o să dau mărime. Eu o să pun în centimetri, dar puteți lucra în milimetri, cum doriți. Deci, aici eu pun 20, așa vreau să fie, și ca lungime 25 de centimetri. După pun frumos aici la loc, așa, scorpionul meu frumos. Deci aveți nevoie de imagini genul asta. După aceea mergeți aici, vedeți, este un pătrățel, dați click și selectăm toată imaginea. Așa, să dispară. Prima dată o să fie pe negru și de aici puteți să schimbați pe ce culoare doriți să lucrați. Da, eu prefer albastru. După mergem la Object și Lower to Bottom. Click și atunci apare așa frumos. După mergem la punctuleț, click, facem un cerc, așa, mergem aici la săgeată.